Mergem să vizităm pacientul operat în urmă cu 2 zile și să îi luăm câteva opinii la cald după intervenția de nefrectomie parțială. Bună ziua, doamna Muntean, ce faceți? Cum sunteți? Bună ziua. Bine. Bine, suntem bine astăzi, ne pregătim de plecare spre casă. Abia aștept. Ați venit la noi cu o tumoră renală mare, pe rinichiul stâng. Spuneți-mi cum ați aflat despre această tumoră, ce ați simțit? N-am simțit nimic. În urma unui ecograf de rutină am depistat asta. N-ați avut dureri, nu ați avut sângerări, nu ați avut nimic? Niciodată nu. Operație dificilă în care am reușit să păstrăm rinichiul, chiar dacă tumora era foarte mare, care a decurs bine, în condiții normale. Cum v-ați simțit după operație? Bine. N-am avut dureri. Când v-ați ridicat din pat după operație? Ieri. A doua zi. Adică a doua zi. Da. Astăzi am scos drenul și mâine mergem spre casă. Doamne ajută. Ce le-ați spune pacienților care ar putea avea această problemă? Ce i-ați sfătui? Să facem controle mai dese ca să descoperim mai devreme problemele de genul ăsta, pentru că nu dor și nu știm că le avem. Și cam asta. Bine, ne vedem la control, să mergeți acasă sănătoasă și să ne vedem cu bine. Mulțumesc. Să rămână! Doamne ajută.